de bar, e rândul meu, rândul tău, să mai dai un pahar. Așa că hai de sus pe bar. M-am aprins, m-am simt, parcă bară iar. Doi pași, unul, doi, picioarele nu mai vor să asculte de noi. Așa că luni, marți, miercuri, joi, îmi pare rău, dar acum o să uit de voi. Ne înțelegem din TV. Hai să